Vă salut, dragi prieteni! Răspund astăzi la o singură întrebare. O întrebare pe care o găsesc mereu prin comentarii și o întrevăd printre rânduri. Sunt aceleași dileme, aceleași frământări. Sună cam așa. Chiar merită să mai ai o grădină? Chiar merită să muncești atât de mult? Mă adresez astăzi vouă, celor care v-ați mutat recent de la oraș, din confortul unui apartament, într-o casă pe pământ, sau celor care ați moștenit de la părinți, de la bunici și vă simțiți oarecum copleșiți. Și tuturor celor care până la urmă au o bucată de pământ în îngrijire. Sunt Iani Iordache și v-am prezentat DC-ul meu încă din primul videoclip pe care l-am postat aici pe canal. Iată care este răspunsul meu la întrebarea: merită să-ți mai faci grădină acum, în 2024? Dacă ai o bucată de pământ pe lângă casă, fă din ea raiul familiei tale. O grădină te va ajuta să faci schimbări majore în viața ta. Ce înseamnă să ai grădină? Să simți satisfacția de a pune alor tăi pe masă hrană sănătoasă, roadele muncii tale, legume și fructe îngrijite, hrănite, umbrite, udate de tine. Da, nimic nu e mai sigur și mai sănătos decât ceea ce ai crescut cu mâna ta, de la sămânță până la recoltă. Poate ți se pare greu, prea mult efort, dar nu trebuie să te întorci la sapa de lemn. Trăim vremuri în care știința ne oferă multe alternative pentru a ne ușura munca. De exemplu, o investiție făcută cu cap transformă corvoada udării cu găleata sau cu stropitoarea într-un gest simplu de rotire a unui robinet sau de fixare a unei prize programabile. Și mai faci și economie. Cu tehnici de mulcire pe care ți le-am arătat de atâtea ori, poți economisi apa și ai și o mulțime de alte beneficii. Cu îngrășăminte verzi, semănate la momentul potrivit și care nu te costă cât îngrășământul cumpărat cu sacul, ții pământul tău mereu viu și hrănitor. Compostul pe care îl faci din tot ce rămâne prin grădină și de la bucătărie e cel mai bun și mai complet pământ de care poți dispune fără să scoți bani din buzunar. Sunt tehnici pe care noi le experimentăm an de an și ți le împărtășesc aici și ție. Niciun fruct sau legumă nu se compară cu cel cultivat cu dragoste și îngrijire în propria ta grădină. Nu calculul economic e cel care trebuie să te motiveze, ci alte valori și beneficii sunt cele care ți le oferă grădina familiei tale. Cu toate că, dacă stai să calculezi și ai obiceiul să alegi de la magazin variantele mai sănătoase, știi că nu sunt chiar ieftine și s-ar putea chiar să-ți iasă bine și calculele din grădina ta. Iar dacă vei avea recoltă bogată, găsim împreună cele mai bune și mai sănătoase rețete pentru a te bucura de conserve și rezerve pentru toată iarna. Mulți consideră grădinăritul una dintre cele mai relaxante și deconectante activități, care te face să uiți de tumultul cotidian. Poți petrece timpul liber în aer curat, bucurându-te să vezi cum cresc roadele muncii tale, îngrijindu-le, adulmecând mireasma florilor, odihnindu-te la umbra pomilor, lăsându-te copleșit de oboseala plăcută după efortul făcut în aer curat în grădina ta. Departe de probleme și de agitația orașului, grădina îți oferă liniște, pace și un loc minunat de relaxare și conectare cu natura. Ce poate fi mai intim și mai potrivit pentru a-ți petrece timpul în familie, dacă nu grădina ta? Dacă îi ții pe cei mici pe lângă tine, ei vor fi încântați să te ajute
și, fără să-și dea seama, vor învăța despre plante, insecte și îți vor sorbi cuvintele și le vor sădi adânc în memoria lor. Așa cum s-a întâmplat cu mulți dintre noi pe vremea când stăteam în copilărie pe lângă bunici. Vor afla și ei pe viu despre ciclul de viață al plantelor, dar și despre importanța muncii făcute temeinic și vor experimenta răbdarea pentru a obține rezultatele dorite. Și vor aprecia probabil mai mult și hrana pe care o pui pe masă și vor ști mult mai bine de ce merită să ocrotească tot ce-i viu. Sunt momente de neuitat, momente prețioase alături de cei dragi. Iar grădina poate fi un loc de joacă chiar și pentru tine, unde poți fi creativ și poți experimenta fără să fii judecat și fără să te compari cu nimeni. E locul tău unde ești liber. Poți testa noi specii de legume sau plante aromatice, poți încerca tehnici noi de grădinărit. Poți pune învățătura în practică și poți vedea cum rezultatele muncii tale se transformă în bucurie și satisfacție. În plus, grădina ta poate fi un loc de socializare și schimb de experiențe cu alți pasionați de grădinărit. Îți poți face prieteni noi. Fii activ, împărtășește succesele și provocările tale și învață și de la alții. Comunitatea grădinarilor este mereu deschisă și dispusă să ofere sfaturi și încurajări, ceea ce îți poate îmbogăți experiența și cunoștințele în domeniu. Deci, merită să-ți mai faci grădină în 2024? Dragă prietene, dragă prietenă, îmi doresc să poți răspunde și tu da, din toată inima, așa cum răspund eu cu încredere după toată experiența acumulată de-a lungul anilor. Sper că argumentele mele te-au convins să o iei de la capăt și anul ăsta. Fiecare an e diferit. Voi fi alături de tine, să te ajut, să te inspir. Mă vei găsi aici, mereu. Îți doresc un an nou, plin de optimism și împliniri. Să ai o grădină bogată în toate aspectele. Legume sănătoase, fructe mari și dulci, flori frumoase, parfumate și multe momente de bucurie în colțul tău de rai, pe care l-ai creat cu atâta dragoste și pasiune. La mulți ani! Până data viitoare îți doresc sănătate, că e mai bună decât toate. Grădina Bio Legumix. Inspirație pentru grădinarii amatori.